cumpărăturile la magazin, mergeau la punctul de colectare și lăsau acolo câteva conserve sau paste făinoase sau pâine sau apă și spuneau vreau să ajungă în zonele sinistrate. De asemenea, erau oameni care făceau semnul crucii pe aceste alimente pe care le lăsau și spuneau, mă gândesc la cei care nu mai sunt cu mine, rudele mele care au dispărut, mă gândesc la bunici sau la rude care sunt în zonele sinistrate și la care și eu mi-aș dori să ajungă cineva și să-i ajute. Și tot astăzi, la magazinul acesta, de unde am făcut și eu cumpărăturile, a fost o doamnă, Sofia o cheamă, care în fiecare an, când Realitatea TV a avut această campanie de ajutorare a sinistraților, pentru că știi, noi am intervenit și la împădurire, am intervenit și la inundații, ei bine, această doamnă Sofia, la fiecare campanie pe care a făcut-o Realitatea TV, a participat. Și am văzut-o, a văzut-o colega mea, Camelia Moise, astăzi, din nou, astăzi, a dat o mână de ajutor. Și este o pensionară care, dintr-o pensie de 500 de lei, a putut să facă acest gest. Și de asemenea era o altă pensionară care, tot dintr-o pensie foarte mică, a spus, vreau ca din această 100.000 de lei, 10 lei noi, vreau să cumpăr ceva și vreau să-i ajut și eu într-un fel pe oamenii care au acum nevoie. Dar nu contează suma. Îți mulțumesc, Andra, că nu ai stat deoparte și că ai dat o fugă. Îți mulțumesc mult de tot. Aici toată ziua frig. Vă mulțumim și dumneavoastră, doamnelor și domnilor. Cum spunea și Andra, nu contează suma, nu contează dacă nu aveți bani. Poate aveți ceva în cămară și vreți să-i ajutați pe acești oameni. Au fost cazul unor persoane care ne spuneau nu avem bani, dar am venit să le aduc o pătură sau o haină care nu mai îmi folosește. Gândiți-vă că acestor oameni le este absolut necesar orice mic ajutor. Iar în locul oamenilor care sunt îngropați în zăpadă în acest moment, care nu au electricitate, care nu au mâncare, care nu au apă până la urmă, ar putea să fie părinții noștri sau bunicii noștri. Vă cerem doar să vă gândiți 5 minute la acești oameni, să încercăm să-i ajutăm împreună. Cu siguranță putem să fim mai buni în aceste momente când suntem prizonieri ai naturii, nu ne punem cu natura, dar putem să ne ajutăm unii pe alții. Alexandra Țena, așa este, ai dreptate. Realitatea este că românii sunt oameni buni. În București încă se pot face cumpărături și la Carrefour Băneasa oamenii care vin la cumpărături lasă câte ceva în coșul special amenajat pentru sinistrații din Buzău și Vrancea, pentru acei oameni care nu mai pot ajunge la magazine pentru a-și cumpăra alimente. Colegul meu, Lucian Popescu, este în centrul comercial. Lucian, bună seara! Înțeleg de la tine că a fost impresionantă reacția oamenilor la apelul nostru. Bun găsit tuturor, foarte impresionant, aș putea spune, și chiar că mi-am schimbat din ce în ce mai mult impresia despre români astăzi, pentru că nu mă așteptam să vină chiar atât de mulți să facă donații pentru acești oameni aflați în pericol. Stăm aici încă de dimineață, am golit 4 coșuri de acest gen și le-am trimis sinistraților, apoi am început să umplem și să umplem din nou, se umplea foarte repede și a trebuit să trecem la cărucioare. Am umplut în acest moment, cred că vreo 15 cărucioare sau dacă nu, mai multe, toate pline cu mezeluri, cu făină, cu alimente precum ulei, pâine, zahăr, mălai, cașcaval, tot felul de alimente care vor lua drumul județelor Buzău și Vrancea. Vă spuneam, m-a impresionat personal reacția oamenilor la această inițiativă a noastră, a Realitatea TV, pentru că au fost oameni care au venit cu coșuri pline să le doneze, au venit cu coșuri cu cărucioare pe care au plătit sute de lei, au venit și bătrâni, dar și tineri, copii care au adus ciocolată și spuneau că vor să trimită, să pună un zâmbet pe chipul copiilor înzăpeziți. De asemenea, și străini au venit astăzi. Unul dintre ei ne-a spus că a văzut, nu cunoaște limba română, dar a văzut imaginile la televizor și nu a putut să stea deoparte. Așadar, încă se fac donații aici. Solidaritatea este cuvântul cheie pentru oameni în acest moment și orice gest mic poate însemna enorm pentru un om care în aceste zile nu are tot ce îi trebuie. Mi-e milă de ei că sunt necăjiți. M-au impresionat foarte mult imaginile. N-am putut dormi toată noaptea. Am adus pufuleți,
Am adus și niște pungi și niște jucării, niște păpuși. Când ne-am uitat la televizor și am văzut inițiativa dumneavoastră, am zis, bă, nu putem să stăm în casă, și să ducem și avem în cămara noastră. Eu, ca să ajut pe cei nevoiași din puțin, am adus o pâine, un pachet de orez, o sticlă de undelev, o cutie de conservă. Trebuie să faci un gest de ăsta, fiindcă suntem români cu toți. Sunt încercați și trebuie să ajutați. Sunt niște oameni necăjiți. Și asta e, trebuie să facem tot efortul ca să-i ajutăm și pe ei. Sunt români.